Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest model, sunt romburi tricotate. Am postat tutorialul și la varianta romburilor croșetate. Acum facem romburi tricotate. Uitați că sunt de frumoase. Vedeți? Eu am lucrat și un cardigan cu mânecă scurtă de vară. Uitați cât vine, cât este de frumos. Arată superb. Uitați cât vine de frumos. Este cu mânecuță scurtă. Aici are această margine. L-am prins la un singur năsturaș. Uitați, decât cu un singur năsturaș se poate îmbrăca primăvara, toamna, în zilele răcoroase de vară, peste un maieuț sau un top în breteluțe, este numai perfect de purtat. Și haideți acum să trecem la modelul nostru. Uitați, se poate lucra cu orice fel de fir, iar andrelele le adaptați în funcție de firul cu care veți lucra. Și se lucrează în felul următor. Este un multiplu de 10 ochiuri, plus 3 de simetrie, 2 ochiuri de margine și haideți să pornim la lucru. Uitați cât de frumos este. Mie mi-au plăcut extraordinar de mult, de aceea le-am și folosit în foarte multe proiecte. Vedeți? Și haideți să pornim la lucru. Voi lucra cu acest fir, andrele de 2 și jumătate, pentru că firul este un pic subțire și l-am adaptat în funcție de grosimea firului, am adaptat și andrelele. Și acum facem ochiul de bază și vom monta 25 de ochiuri. Prindem firul, celălalt capăt cu cele 2 degete, prindem și montăm ochiurile. Și continuăm până la 25 de ochiuri. Am terminat de montat ochiurile, tragem o andrea și începem lucru cu partea de dos. Primul ochi, de fiecare dată când încep lucru, primul ochi îl lucrez. După aceea nu. Lăsăm pentru margine să fie frumoasă. Și acum vom tricota toate ochiurile pe dos. Vedeți? Deci așa arată. Am terminat rândul pe dos, acum întoarcem lucrul și începem modelul. Primul ochi este ochiul de margine, îl luăm nelucrat. 1, 2, 2 ochiuri pe față, de simetrie. Jeteu, 1 și 2, le luăm și le lucrăm
împreună. Deci 2 ochiuri. Acum 1, 2, 3, 4, 5. Și cu cele 2 sunt 7. Acum 8 și 9 le luăm împreună. Dar pentru o simetrie frumoasă o să inversăm ochiurile. Luăm pe cel de-al doilea, îl dăm jos, le mutăm și acum le scadem. Scadem o scădere de la stânga spre dreapta. Jeteu, un ochi pe față. Și un raport deja l-am montat. Acum, jeteu, 1, 2 ochiuri, le scadem spre stânga, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ochiuri lucrate normal. Acum, întoarcem din nou pe 7 și pe 8 și pe 9 îl întoarcem invers și acum le scadem. Acest scăzut vine de la stânga spre dreapta. Jeteu, un ochi, 2 ochiuri de simetrie pe față și ochiul de margine. Acum întoarcem modelul. Suntem pe partea de dos a lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat și acum toate ochiurile pe dos. Nu avem absolut niciun ochi pe față, deci toate ochiurile pe dos. Deci așa arată. Acum suntem din nou pe partea de față a lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat, cele 2 pe față, cel pe care l-am crescut îl lucrăm și pe acesta. Acum jeteu și suntem aici la rombul nostru. 2 ochiuri scăzute spre stânga, 1, 2, 3, noi rămân 3 ochiuri aici. Acum inversăm din nou prin fața lucrului. Cele 2 ochiuri și le scadem. Acum le scadem de la stânga spre dreapta. Și uitați că deja a început să se formeze. Și uitați cât de frumos vine aici, la fel ca în partea cealaltă. Jeteu, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, jeteu, 2 ochiuri împreună spre stânga, 1, 2, 3. 3 ochiuri lucrate normal. Acum am ajuns din nou unde inversăm. Luăm pe cel de-al doilea, îi dăm drumul primul, îl punem pe Andrea și pe celălalt, deci așa, da? Și acum le scadem împreună. Și vine de la stânga spre dreapta. Jeteu, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față și ochiul de margine. Rândul pe dos se lucrează toate ochiurile pe dos. Acum suntem din nou pe față. Primul ochi îl luăm nelucrat, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Lucrăm și jeteul pe care l-am lucrat, ochi pe față și am ajuns aici unde scade. Și înainte de a scade facem jeteu. Jeteu, 2 ochiuri împreună.
un ochi pe față și am ajuns aici la cele două. Aici le inversăm. Și le lucrăm pe față împreună. Jeteu și acum toate ochiurile pe față până la raportul celălalt. Am ajuns aici unde am făcut, la rândul anterior am făcut jeteul, acum jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, un ochi pe față, inversăm ochiurile, și le scade. Jeteu și până la finalul rândului toate ochiurile pe față. Și modelul nostru vedeți că deja a început să se formeze. Acum rândul pe dos. Am terminat și rândul pe dos. Acum începem pe față. Primul ochi nelucrat, ochi pe față, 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 jeteu și acum mai avem aici decât 3 ochiuri. Le luăm pe toate împreună. Vedeți? Jeteu, ochi pe față, ochi pe față. Deci acum ne arată, pur și simplu ne arată modelul, ceea ce trebuie să facem. Jeteu, 3 ochiuri împreună. Aici încheiem rombul. Jeteu și acum până la finalul rândului toate ochiurile pe față. Rândul pe dos îl tricotăm normal. Am terminat și rândul pe dos, întoarcem lucrul și acum suntem din nou pe fața lucrului. Acum, primul ochi îl luăm nelucrat, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Și acum, cele două ochiuri le luăm împreună. Întâi le inversăm. Vedeți? Și acum jeteu, ochi pe față, primele ochiuri le luăm împreună, jeteu, două ochiuri împreună. Și acum avem din nou 1, 2, 3, 4, 5. Exact modelul cum l-am început de jos. Și două ochiuri împreună. Le inversăm și le scadem spre dreapta. Jeteu, un ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună. Și acum toate ochiurile pe față.
Și uitați cât de bine arată. Ochiurile pe dosul lucrului, lucrăm toate ochiurile pe dos. Am terminat și rândul pe dos. Acum întoarcem modelul și începem pe față. Un ochi nelucrat, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Și am ajuns la cele două pe care le inversăm să le lucrăm împreună pentru că le scadem spre dreapta. Jeteu și acum continuăm ochiurile pe față. Începem să facem un alt romb. Ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga. 1, 2, 3, 3 ochiuri normale, două ochiuri împreună. Întâi le rotim și acum le tricotăm împreună. Vedeți? Jeteu, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga. Și acum toate ochiurile pe față. Și vedeți, deja începem să încheiem și rombul cu care am început de jos. Uitați cât de bine arată. Acum suntem pe dosul lucrului. Toate ochiurile le lucrăm pe dos. Am terminat și rândul pe dos. Uitați cât de bine arată și pe partea de dos. Vedeți? Acum întoarcem din nou pe față. Primul ochi îl luăm nelucrat. Ochi pe față, ochi pe față. Am ajuns la cele două pe care trebuie să le sucim. Le scadem, le lucrăm împreună, două ochiuri, le scadem spre dreapta, jeteu, ochiuri pe față. Jeteu, două ochiuri împreună, le scadem spre stânga, un ochi. Acum din nou inversăm. Și le scadem împreună spre dreapta. Jeteu, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, pe față, pe față și am ajuns aici unde am scăzut. Jeteu, două ochiuri împreună. Ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Și uitați că rombul nostru deja începe să se strângă aici în capăt. Uitați cât de frumos iese. Acum, suntem pe partea de dos. Pe partea de dos a lucrului nostru, toate ochiurile le vom lucra pe dos. Am terminat și rândul pe dos. Acum suntem din nou pe fața lucrului. Primul ochi îl luăm nelucrat. 1, un ochi pe față. Acum celelalte două le inversăm. Și le scadem împreună spre dreapta. Jeteu, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Am ajuns din nou aici unde le inversăm ochiurile.
Nu, acum nu trebuiesc, scuzați-mă, am ochi pe față, ochi pe față, jeteu și acum cele 3 ochiuri le luăm împreună, unde încheiem rombul. Jeteu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jeteu și 2 ochiuri împreună și ochiurile de margine. Și rombul nostru este gata. Uitați. Vedeți? Deci modelul nu este greu absolut deloc. Dacă este un pic de atenție aici în momentul când implementăm modelul, după aceea modelul singur ne arată unde să scadem și unde să creștem. Și uitați cât de bine arată, vedeți? Da, de aceea inversez și ochiurile, să-mi iasă acest rând, să iasă curat la fel ca cel care este în partea cealaltă. Uitați cât de bine arată. Sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să distribuiți și prietenilor voștri. Așa promovăm frumoasa artă a lucrului de mână. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag!